te relaxezi. Elena, cum este Da, spațiul în care ne aflăm? e zarvă mare. E foarte multă agitație. Avem bula abia s-a închis. Abia s-a reușit să se închidă. Are vibrația joasă pentru că sunt implanturile. Au vrut să scoată implanturile și nu le-a lăsat. Elena, te rog, microfonul dai mai aproape, să te pot auzi mai bine. Au vrut să scoată implanturile și nu i-au lăsat. Bine. Mă Număr auzi de, acum? da. Număr de la 1 la 3, iar la 3 ne ridicăm nivelul energetic și vibrațiile până la maximum posibil. 1, 2 și 3. Da, am urcat în sus. Ne În urcăm și sus, mai sus, la da, 3, până la maximum posibil pentru noi toți. 1, 2, 3, așa, ușor, deasupra Domnului și deasupra dimensiunii 7. așa. Să nu... Mariana, A reapărut frica de autocombustie mhm, unde o simți? în cap și simt foarte cald pe toată coloana vertebrală, inclusiv zona genitală. O extragi de peste tot de unde o simți Mm. această emoție, această frică, ai extras-o, o extragi toată. Da. Acum, la 3, simți unde se află acest program care generează această frică Piept, simt. Piept. în pept. La 3, îl vizualizezi foarte clar. 1, 2, 3. Acum, îl extragi în exteriorul tău. Îl extragi, așa, așa, așa. Te liniștești și vizualizezi. Cine ți-a generat acest program? Cine ți l-a Nu, impus? nu vizualizez nimic, doar simt. L-ai scos în afara corpului tău? Nu cred. Nu ai încredere? Nu cred că nu am încredere. Știu. Ai toată puterea, ești în spațiul tău personal, îi ordoni să iasă. La 3, îi ordoni să iasă cu toată intenția. 1, 2, 3. A părăsit interiorul tău. Elena vizualizează ce se petrece. Aș vrea să mergem în vis. Care a avut puternic. Mhm, Am văzut când au vrut să o ia, să o tragă prin geamul de la baie. mhm. Acolo au vrut să o scoată, să ea ca ființă a fost conștientă și n-au putut să o ia și atunci a, i-a dat un șoc, ca un șoc electric în cel de-al treilea ochi în frunte și cum s-ar zice, au executat-o exact în locul respectiv, adică i-au băgat implantul în creierul mic. De În acolo are creierul și mic. da, cred de acolo. E între puntea cerebrală și creierul mic, e un mic, unde pleacă impulsurile neuromotorii. Are
E o Problemele Da, de orientare din cauza asta, da, da? da, și de orientare și nesiguranță în momentul când nu ai funcția neuromotorie și a Nu ai echilibrului, baza echilibrată, nu ai baza. da, și Mhm. atunci apare frica. Și aici în momentul când i-a pus, i-a mai pus ceva în spate, adică i-a introdus frica și după aia la a doua, când a luat-o a doua oară, i-a pus ca o cușcă energetică Mhm. în zona inimii, un implant foarte mare Bine, care schimbă fluxurile energetice. energetice ale Mhm. tot Mhm. corpului. La 3, Mariana, prin intenție, ordoni să se prezinte în fața ta a cei care sunt autorii acestor operațiuni asupra câmpului tău. 1, 2, 3. Elena, ce vizualizezi? Cine se prezintă? Reptilieni. Reptilieni. Reptilienii și Zeta. Reptilieni Zeta și o ține, Zeta. da. Da, Zeta e amici, mai mari. Zeta mici. Cei gri, Da, executanților. Gri. executanți. Da. Câți reptiloizi sunt? Este un reptilian mare în spatele ei. Reptilianul executat-o. Din față, iarăși, este un reptilian mare și în lateral sunt aici doi, doi gri mici care o țin fixă. Așa, la 3. Nu, stop. Mariana, ne permiți în această sesiune să lucrăm pentru tine și din numele tău. Da. Mariana conștientă a spus da. Cu totul. Mariana, partea sublină a Marianei este de acord, ne oferă posibilitatea să lucrăm pentru ea și din partea ei. E cu totul. Ești de acord. Cu totul. Minunat. Atunci, la 3, sunt toți blocați, nimeni nu se mișcă, sunt blocați, sunt înghețați. 1, 2 și 3. Acum, la 3, mergem în acel spațiu, în acel timp, când pentru prima dată se face această puncte de legătură cu aceste entități. 1, 2, 3. Da. Ce Um, a, vizualizezi? schimb, a schimbat o experiență, deci a încheiat o experiență, experiențele vechi, experimentele vechi și în momentul când a văzut-o liberă de experimentele vechi și văd că are un strat închis pe aici, sunt frici, traume, nu și le-a dat la o parte, e ca o cădere vibrație, au preluat-o forțat în experimentele noi de acum. Au luat-o alții sau aceleași Alții, entități? alții, alții. Din ce cauză nu s-a purificat emoțional? N-a făcut eliberările în totalitate. Deci, n-a, nu Amprentele au și, rămas da, energetice? a rămas sempre amprentele energetice, n-a făcut curățările complete, n-a schimbat vibrațiile, n-a luat cunoștință cu vibrația ei originală, Mhm. uh, și ca atare ea și-a pus doar intenția, nevăzând, ei știau că și-a pus intenția și s-a cerut eliberarea, dar nu au văzut, nu,
n-au văzut vibrația ei și atunci au acționat ca atare, cu toporul, cum Au, s-ar zice. au influențat într-un fel sau altul procesul de purificare în sesiunile precedente? După au intrat. Aici se După. vede că după. După, pentru că vibrația era joasă. Chiar Bine? dacă a cerut Mhm, um, să încheie și să rezilieze totul. mhm. Bine. La ei nu merge așa. Mhm. Mergem la 3, la momentul finalizării ultimei purificări. 1, 2, 3. Și-a purificat doar linia. uh, Linia care a venit din Andromeda. Atât. A, a rămas Și-a conștientizat-o, dar n-a purificat stările, emoțiile, nu le-a conștientizat, a rămas cu ele. a rămas Toate rezidurile care a rezultat din linia asta, nu le-a dat la o parte. mhm. Linia temporară veche s-a Nu mai este, păstrat, uh, nu mai este, e închisă, se vede prin ea, da, e închisă, nu mai e nimic, dar sunt este închisă, dar rezidurile. ieri este a Sunt, lichidat-o, rezi, sunt rezidurile, rezidurile. idurile și asta Mhm, înseamnă că au rămas reminiscențe, asta spun, au rămas reminiscente și dacă e pe reminiscențele astea, oricând poate construi, uh, mhm, mhm. dacă nu e Din nou, conștientă, reconstrui aceleași nu constructe, aceleași, altele, adică se pot mai, favoriza. da, favoriza pe negativ, negativ. Mhm, mhm. Bine, Că văd acest o moment, energie gri, cenușie către negru. mhm, la 3, formez din sursa absolută un filtru din vibrația ei, care o plasez între Mariana și linia cea veche temporară, 1, 2, 3, așa, Da, s-a format la o distanță uh, în, aproape de ea, deasupra liniei temporale vechi și în lateral sunt energiile reziduare care au mhm, rămas și energia care e prinsă de ea pe toate chakrele. Deci i-a rămas în toate chakrele. Și se deschide, se mărește portalul și e absorbit. Portalul de lumină, de vibrație, de vibrația sursei creatoare. Deci, absolut totul acum resoarbe. Totul se resoarbe și inclusiv ea se pune în sub portal să-i se resoarbă totul. Să își, absoarbă toată își retrage energia. toate informațiile ei Da, filtrate în da. în această Da. linie, toate experiențele. Astea rămân cumva, văd că rămân natural, nu e ca în Matrix. Ea se duce acolo, nu duce informație, îi duce rezidurile. Se duce și informația, că automat se informează, dar îi rămâne informația experienței ei, rămâne, dar se luminează. Mhm. Rezidurile unde pleacă? Rămân în R- filtru? nu, rezidurile sunt absorbite cu totul. Cu totul și văd că la un moment dat din puncte negre se transformă în scântei de lumină, Mhm. cu cât se ridică în sus. Și pentru sursă văd că este o informație care se retransformă în sursă, se recalibrează în sursă informația și însă sursa se recalibrează pe ea, că văd că vin mult, din toate experiențele vin. E ca da, tot ce vin. Dar asta nu înseamnă că îi se ia
informația ființei care a plecat din ea. Nu. Rămâne la ea, e foarte... și știi, vede că se duce și rămâne luminițele alea, e fascinată. Dar mai are reziduri care nu le-a conștientizat. Asta s-a dus. Mhm. Bine. Acum, deschide un portal de dezintegrare. 1, 2, 3. Arunc acest filtru și vechea linie temporară S-a absorbit tot acolo, s-a cu totul. absorbit. Mhm. Tot Bine. acolo se... 1, 2, 3. Închid portalul. 1, 2, 3. Deschid din sursa primordială un flux din vibrația maximală care curge peste câmpul energetic al Marianei și purifică de toate rezidurile informaționale, toate amprentele negative și se energetizează la maximum câmpul ei. 2, 3, Da. așa. Și mă întreabă de entitățile astea ce să fac cu ele. Sunt absorbite automat, au încălcat liberul arbitru. Sunt reformatate în forme de lumină Mhm. și reinformate pe sursă de lumină. Da, Bine, la 3 suntem aici și acum. 1, 2, 3. Vizualizează. Mai sunt aceste entități? nu, dar și-a păstrat un pic informația să vadă ce au făcut. Adică ce s-a întâmplat. Și vede cum este luată de mai multe ori, cum s-a Mhm. băgat implanturi, ce intenție aveau să o refolosească ca umanoid războinic, Mhm. războaiele viitoare, dar nu pe Terra. Culmea, nu pe Terra, în războaiele galactice. Rebelul din ea este exploatat. Da, Dorința. rebelul este forța ei puternică Mhm. care o are, conștiința și atunci e, se, nu vrea să asculte de ei. Mhm. Bine. Acum, la 3, urmez din sursa absolută un filtru. 1, 2, 3. Mariana își extrage toată informația din aceste evenimente, doar informația care este Da, filtrată. 1, 2, 3. da, Pentru a se produce conștientizările. Așa. Acum deschide un portal de dezintegrare și poate arunca acest filtru și aceste informații care nu mai sunt. da. Formase două linii temporale, 2410 și 4360 pe războaiele galactice, fiindcă sunt ușor forțați să plece de pe Terra și îi ia în experimentele, să-i trag în experimentele războaiele din afară. Mhm. A văzut acum. Așa. Acum, Elena, scanează la 3 frecvența reprezentanților luminilor întunecate inferioare din spațiu Marianei. 1, 2, 3. Ce depistezi în câmpul ei de această frecvență? Are legături peste tot, dar nu la vibrație foarte joasă. E vorba de câmpurile energetic, electric, emoționale. Are Din, reziduri foarte multe. din ce cauză s-a
se vizualizează în frecvența reprezentanților lumilor întunecate inferioare? În primul rând că nu și-a eliberat emoționalul. Uh, Electric emoționalul sunt emoțiile care îi Mhm. generează impulsuri prin corp foarte puternice, văd. Bine, Așa și când pleacă pe vibrația emoțiilor astea. bine. Adică Elena, te deconectezi de această frecvență 1, 2, 3. La 3 extragi din câmpul ei fantoma emoțională, fantoma energetică și fantoma mentală. 1, 2, 3. și le pune în față. Vizualizează, scanează fantoma emoțională. Ce emoții sunt? Frică. Frică. Mhm, Prima este frică, mhm. rușine, lipsă de respect față, adică nu se, cum se, mm, nu-mi vine cuvântul, nu-l accesez de aici. Uh, Adică nu știe nu e conștientă de valoarea ei și Mhm. atunci, ca religie, îți coboară vibrația și nu rușinea. Nu vine. Mare însemnătate. Valori. Da, nu e conștientă de valoarea ei. Mhm. Și frica puternică de a fi prinsă întotdeauna în ceva, să nu mai fie, sunt și experimente diverse și a Mhm. rămas cu ele, să nu mai fie prinsă peste tot, mai ales prin lumile inferioare. Um, Durerea că nu, nu se, nu se întâmplă ceea ce dorința ei de a fi liberă din De a interior. se manifesta liber, Da, da. de a se manifesta liber din interior. Stima de sine, acum Mhm. mi-a venit stima de sine, scăzută. La Uh, 3, Elena, la 3 toate emoțiile negative din fantoma emoțională se vopsește în roșu. 1, 2, 3, Dar sunt pe toate ceacrele. pe toate ceacrele. Deci Minunat. pe toate și rușinea Mhm, mhm, mhm. sexuală și da, Acum, și, da, acum, sincronizez la 3 toate aceste emoții cu ceea ce reprezintă în mental, cu programele mentale care generează aceste emoții și în corpul și în fantoma energetică, energia care este contaminată cu aceste programe, aceste emoții. 1, 2, 3. da, din ceacre s-a dus în fantoma, da, ca o fantomă energetică în mental. E plin, e încărcat creierul și Mhm. merge și activează corpul foarte mult. Mentalul activează foarte mult impulsurile din corp. Văd că pleacă pe curenții din corp și în momentul când se sfârșește stimulul, îi dă probleme de sănătate și văd în mâini foarte mult, în picioare și pe corpul fizic. Și coloana este închisă la culoare. Deci merge nu pe coloană, ocolește coloana. Coloana e Când, ca blocată. cine a plasat atâtea programe în Uh, mentalul ei? Astea au fost și vechi, dar acum s-a pus implantul ăsta puternic. De-aia ocolește coloana. Și Mergem. dacă merge prin coloană, merge prin implantul ăsta și e modificată energia. E ca și metalizată.
se metalizează. Cine a plasat această... Reptilianul. Reptilianul. Asta Pe- e plasat acum. Dar Dar programele sunt corelate cu sistemul ăsta. Sunt și foarte vechi și de acum. S-a cotizat frica. reptilianul care s-a Da, depistat da, inițial da, da. nu a plecat din câmpul ei. A plecat. Este Asta, noi plecat. vizualizăm linia temporală veche? Da. Ce este, ce s-a... Că ele sunt corelate aici cu totul, deci se arată informația. Când s-a pus cum apar scene, când s-a pus. Dar programele sunt corelate toate, sunt și foarte vechi, sunt, dar în aici și acum nu toate mai sunt active. Dar ea mi-arată totul. Totul mi-arată. E ca Deschid. un sistem de... Aici este un manunchi și un sistem de firișoare multe și la capăt sunt butonii ăștia, iar luminat și sunt butoni metalici. Bine, la 3 deschid un portal de dezintegrare. Da, 1, 2, 3 din acest portal. Chem un vortex da, se care deschide portalul. extrage toate aceste programe din mental, din fantoma mentală, toate emoțiile Da, corespunzătoare acestor programe și toate energiile a, dis- contaminate a de dispărut și către fantoma. 1, 2, 3, așa, Era ca o dublură, fantoma. Și ea cea emoțională și cea... Mai e cea sexuală. Nu și înțelege energia creatoare. Nu și înțelege cât e de puternic. vortexul a extras sau mai lucrează. Lucrează, dar se uită la energia sexuală, că nu a oprit-o, să se uite la ea să o înțeleagă. Uh, și i-am arătat în față cât e de... Bine, sunt și experimente dure prin ea. E ca ca o bulă mare care arată și experiențele trecute, dar îi spun să o lumineze, să scoată din ea experiențele negative, Mhm. din toată energia asta creatoare, se extrag prin firele astea de lumină, toate se duc și sunt absorbite, că fantoma era rotundă și își vede sfera asta de lumină energetic sexuală ca energie creatoare și face, își spune, așa arată, cu adevărat așa Mhm. arată. Elena, Și s-au extras da, toate, da. mai există copii a fantomelor Nu că s-au dizolvat. sau dizolvat? Adică în momentul când s-au absorbit, s-au și dizolvat cu totul. Mhm. Mhm. Bine, la 3 închid acest portal de dezintegrare, 1, 2, 3. Da, și mai este asta care uh, vrea să-i facă o dublură. O A luat dublură. ADN-ul, da, de când i-a pus implantul, i-a luat și material genetic. De ea se simțea. Și a pus programele, le pusese era deja ca o lună energetică în formare. De ea se simțea uh, avea se simțea ca a doua parte. Și Se simțea a doua parte care luptă cu ea, da? da, da, luptă cu ea. Elena, Fiindcă ea își mhm. trăgea și trăgea, nu vrea să o lase acolo. Era conștientă, dar era forțată de implantul De ce din spate. cauză nu a dispărut implantul după ultima...
Doar am făcut modificări. Nu a dispărut, dar mi-arată toată, toată linia pentru conștiința ei Pentru mentală. conștientizare, da? Pen- Mentală. Mhm. Pentru Să fie, a-și păstra experiențele. aș păstra și să fie conștiente de ele și să le arată pe toate, că le dă drumul și le desface. Că vrea să și le rezolve acum, nu mai târziu să-i se desfacă și să le înțeleagă. Astea sunt Mhm. de acum. Bine. La 3, formez din materia surse primordiale încă un filtru. 1, 2, 3. Oricum e absorbită când s-a absorbit cu totul și cu tot uh, cu implantul și tot sistemul s-a absorbit. E absorbit cu totul. I-a dat drumul la informație. Să-și o Informații. vadă. Da, da, să-și extragă acum toată Mm, informația pentru conștientizare, dar informația filtrată, pentru Da, a nu scăpa careva da, reziduri da. energetice care pot Oricum, declanșa careva da, procese. e acum, în aici și acum acolo este gol. Totul. E Mhm. un spațiu gol acolo. Unde de când și inclusiv s-a corectat spațiu energetic al Terei, unde a fost nava. Bine, la 3 deschid un portal de dezintegrare. 1, 2, Da, 3. Arunc da, acest filtru și da, toate amprentele da, sunt duse. acelei linii temporare vechi. Da, 1, 2, 3. Așa. Elena, da, închid portalul la 3, 1, 2, 3. Scanează, mai scanează încă o dată frecvența reprezentanților lumilor întunecate inferioare din câmpul Marianei. 1, 2, 3. acum Depisteți. de acum și aici și-a format o protecție în față de lumină, dar Mhm. spune în interiorul meu pe plan fizic mai am de lucrat și-a format ca o capsulă de lumină să nu vibrațiile, a zis, zice, vibrațiile mele joase care le activez în momentul respectiv când mă vindec în fizic, când apar momente specifice și activează informația, să nu fie, să nu intre pe rezonat. E ca o protecție să nu intre pe banda energiei respective. Să, să fie agățată. Mhm. O păstrează, vreau să zic, da? Da, da. Și și-a format ca o protecție de lumină, e în sfera ei, ea își face, e conștientă, își face ea Mhm, mhm. uh, vindecarea. Bine. Te deconectezi la 3 de la această frecvență. 1, 2, 3. Acum scanează frecvența dezincarnaților din câmpul energetic a Marianei. 1, 2, 3. Depistezi ceva de această frecvență în câmpul ei. E pe linia, sunt pe linii genetice, Pe linie genetice. nu pe linii, pe linii sunt experimentale, dar sunt pe linii genetice, cum s-ar zice, pe neam, Pe neam. din neam, da. E ca o atracție, dar nu sunt foarte aproape în momentul când își aduce de aminte de ei, le trimite informații acum și aici. Nu sunt. Sunt în afară, dar nu e câmpul liber. Sunt în afara bulei. Nu sunt legate de ea. Dar care sunt condițiile pentru a se conecta la ea? Să Scădere se de conecteze ea frecvențională? da, scădere frecvențională și să se conecteze ea la ei pe vibrația lor. Mhm.
Uh, Ea conștientizează faptul că aceste conexiuni sunt destructive pentru ea, cu pierderi de energie, Sunt nebenefice. sunt Deci, nebenefice. da, sunt nebenefice, că îi scade energia și Da, mănâncă energia ei, adică ei nu învață, ei nu învață ca energia lor și să facă ca ea. doar parazitează, Da, conștientizează, da. își mai Con- dorește aceste conexiuni să le efectueze chiar și când îi va scădea vibrațiile ei. nu. Și-a desfăcut, știi, ca o... Știi, când desfaci, când e ca o capsă Mhm. uh, care era legată, în care O era... conectică, da? Da, ca o capsă, Se desface capsa deconecteze. și ei pleacă din afara sferei, se duc fiecare în direcția lor, Mhm. inclusiv cu informație care le-o dă. Bine, minunat. Te deconectezi la această frecvență. 1, 2, 3. Acum scanează frecvența tuturor loviturilor magice, a tuturor influențelor magice, a tuturor formelor de gândire negative, programate în programe magice negative. 1, 2, 3. Magie. Depistezi ceva în această frecvență? Da, la picioare, da. Magie neagră. Magie neagră. Uh, da, e în vârful picioarelor. E ca un triunghi negru. Pleacă din vârful picioarelor și e în afară. La Da, 3 se prezintă cel care a efectuat această magie. 1, 2, 3. Cine se da, prezintă? sunt demoniaci. Demon. Ah, da. Asta este acel care a înfăptuit sau acel care a comandat lovitura magică? Care a făcut atacul, nu au fost trimise și văd și două vieți care a făcut și i-a dat foarte vechi. A făcut ea Foarte. două Da, ritualuri magice? două, nu se ocupa în două vieți, dar sunt foarte vechi viețile. Că de asta nici nu mai sunt legate de ea și triunghi jos la picioare. A fost conștientă de ea, nu mai sunt active, dar sunt în câmpul ei informațional. Și demoniacul este mai de curând. Nu din viața asta, din urmă cu 3 vieți. Atacul este al lui, de dânsul Nu, programat, da, da, a forțat pe cineva prin cineva. Da, prin el, cineva. da, La, avea nevoie de energie, a deschis o poartă către cineva care era cu ea la 3 se în prezintă legătură. și cel care este implicat. 1, 2, 3. Da, Și bărbat care s-a dus la o vrăjitoare, prăjitoare. la demoniacul ăsta. Conștientiz, Da, conștientizează faptul că a fost depistat? da, conștientizează, știe. Și știa că e descoperit, că era triunghiul desfăcut și uh, se uita permanent cu vibrația de lumină și îl cam înțăpa. Legile magice le cunoaște, E magie, da. să-și extragă toate loviturile magice efectuate. Da, atacurile de magie neagră și le extrage. Adică se produce ca un boom așa și se termină tot și Mhm. se despar lumile. Mariana a Și conștientizat și ea da, care păi are, sunt consecințele da, ritualurilor magice. da, că e trasă, că nu putea, că e trasă de picioare în jos.
triunghiul Mai ăla de devreme sau aproape. mai târziu, oricum, trebuie să răspunzi pentru orice care lovitură magică care o efectuezi. Da, Își retrage da, toate așa, chiar, acțiunile da, și ea. da. A dat informație tuturor sufletelor cu care a avut chestia asta, care a venit către ea, că era și de demoniacul ăsta, o cunoștea din viețile astea vechi, dar de fapt sunt vechi în, în comunități mici, care comunități, așa zis, tribale, da, nu e ca un tribul format, comunitate, unde Elena, te rog, sunt dă microfonul mai aproape. comunitate. Mhm. Era Da. o... Da, și se ocupa, ea se ocupa cu partea asta de legături între oameni și Mhm. făcea ritual. Și atunci, acum dă informația asta către sufletele care sunt, cu care a avut, spre conștiință să-și rupă legăturile. Uh, că ea a desfăcut nodul ăsta karmic. Cum o afecta pe Mariana aceste ritualuri pe care le-ai efectuat? Era triunghiul ăsta sub picioare, acum era în față, înainte era sub picioare, care nu putea să să-și desfacă capacitățile. Când intra în vibrație joasă, se desfăcea triunghiul ăsta, mai extragea energie prin tălpile picioarelor și străgea energie din sistemul nervos, descărca sistemul nervos central. Ea conștientizează faptul că prin aceste ritualuri de legare și-a pus sub lovitură energia ea creativă, Da, și că, mai ales că energia uh, vitală vitală. este mai ales este la baza, la chakra bazală și în picioare și se duce energie vitală acolo. Da, a desfăcut nodul karmic și s-a închis triunghiul. Sub ea a pus-o ca o placă de lumină pe care stă acum. Și a construit asta ca forma ei de siguranță. Își construiește tot timpul și o ține acolo. Și pe unde merge, asta, placa asta rotundă se desface sub picioare și merge pe energia asta de protecție. Mhm, mhm. Bine. La 3 deschid un flux din sursa primordială care curge peste câmpul Marianei și dizolvă și spală toate rezidurile energetice din urma loviturilor magice, tuturor energiilor care Energie, s-au da. format Aici era din implicată energia 1, vitală. 2, 3, se spală toate rezidurile, se energetizează, se revitalizează câmpul ei, A recalibrat așa, celula și din polaritatea în jos, gacul energetic din jos a dus în sus, orientat în sus. așa. Acum te deconectezi la această frecvență la 3, 1, 2, 3. Acum scanează la 3 frecvența tuturor chipurilor, implantelor, convertorilor de energie de orice tip și orice scop din civilizația spațiului întunecat, la nivel ADN, la nivel celular, la nivel energetic. 1, 2, 3, Da, și-a scos și-a băgat mâna prin cap. da.
Și și-a scos tot de aici. Am impresia că avea dureri de cap în zona asta. Și-a băgat mâna și le-a scos toate. Dar Aici e ca un construct de pe coloană, sunt plăcuțe, sunt tot felul de biluțe. al cui sunt implanturile? La 3 se prezintă cei care au plasat aceste implanturi în câmpul E, ei. deci eu vorbesc pe linia temporală veche. Linie temporală Întoarsă. veche. Mhm, Da. Deci are informația scoasă mhm. și și-a băgat mâna energetică și le-a scos în face și să uită. Pe coloană era ca o împletitură, deci uh, în cap ochii astea erau ca niște plăcuțe, pe coloană era ca o împletitură și era pornită prin ficat, prin zona sânilor, în piept, cutiuța asta energetică care strângea zona inimii, că avea impresia că îi dă palpitații și că are probleme cu inima. Din coloană, iarăși pe împletitura asta mare. Era ca o coadă de reptilă, deci implantul reptilian Mhm. era. Așa, plăcuța mare în spate aici pe energia sexuală uh, și se uită la ele uh, ce forme și le arde și le trimite în portal. Așa. Eu când vorbesc, ele sunt efectuate. Eu când vorbesc acum, ele deja sunt efectuate. Dar și scoate informația pentru mentalul ei în timpul care suntem noi aici. Este conștientizată Da, din m-a ce dus cauză au într-un fost timp plasate. uh, fiindcă se putea atunci. Avea vibrația. A dat posibilitate. Da, Dat era posibil... vibrația, da. Mhm. Bine. Și mi-arată tot ce am făcut pe emoțional pe asta. Ce S-a înseamnă dovedit. controlul defectuos a emoțiilor? Da, Mhm. Bine, te deconectezi la această frecvență la 3, 1, 2, 3. Cum da, scanează frecvența tuturor entităților parazitare, astrale, fără inteligență sub formă de larve și alte paraziți astrali. 1, 2, 3. Depistezi nanoboți în primul rând. ce ai? Nanoboți. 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 A, Termici. iarăși este pe linia cea temporară veche, da? Da, da, nanoboți puternic, virus, mulți. Văd că energetic i-a băgat virusurile energetice de vaccinurile energetice. Cum o De, afecta pe mm, Mariana aceste? Aici afecta memoria, fiindcă erau energetice și era pe impulsuri electromagnetice și cea mai multă energie era în cap. Și aici producea scurt-circuitarea la nivel de impulsuri neuro, neuronale. Amneziile pe care le avea Da, erau da, provocate din cauza da, lor? da. Era ca un scurt circuit. Mergea impulsul, sărea unul, mergea impulsul, sărea unul. Mhm. Din cauza ăstura. Bine. Era vibrația din cauza implanturilor, dar de fapt era un implant mare ăsta. Uh, Ele activau frecvențele să atragă Mhm. și 1000, 1000, da. Am crezut că e unul, dar e 1000. 1000 de forme de nanoboți și virus nebenefici erau în corp.
doar 3 erau active. Le-a scos pe toate. Mhm. Bine. Elena, la 3 te deconectezi de această frecvență. 1, 2, 3. Da, Deschid un flux din sursa primordială care curge cu o forță imensă peste câmpul Marianei și da, purifică de toate amprentele energetice, de toate rezidurile energetice negative care da. au fost. 1, 2, 3. Se energetizează la maxim câmpul ei. Începe să-și desfacă uh, când se încep să ducă toate regii, îi se mărește tot mai mult frecvența și începe să-și ia puțin câte puțin frecvența ei originală și forma originală. Așa. Elena, care a fost cauza amorselei din mâna stângă, Implantul din spate implantul din spate? și cauza și implantul ăsta mare care a fost, Mhm. că era complex și faptul că erau nanoboții sub formă de virus de ăștia energetici și fizici. Omoplatul stâng afectat tot era din cauza asta, da? Da, era chiar în coloană. Era pe impulsul mișcării și din coloană. Că văd că vine în X, în partea dreaptă mai avea unul dintre biluțele din creierul fizic. Și mergea pe impulsul mâinii stângi. Și ăsta avea, cum să spun, acolo, aici, mă uit în față, e un centru energetic foarte puternic care are legătură cu informația astral superioară. Elena, iarăși microfonul este dat în jos, te aud foarte slab. Se aude? Da, se aude. Uh, și, și l-a scos. Interpunea informația de a ajunge în sferele superioare. Aici. Și atunci îi bloca mâna stângă. E ca un blocaj dublu. Dacă în fizic nu poți să faci anumite chestii și scade vibrația, nici în energetic nu poți să ajungi în, în sfere, în dimensiuni înalte, la vibrații din dimensiuni înalte. Mhm. Elena, În un punct aici, din partea dreaptă aici. visele despre laborator. Ce a fost asta? Experiența care a avut Experiențele. să o cloneze, da, de acum, da. Știa exact, se vedea exact. Dar noroiul și ploaia din vise, deseori vizualizate, ce reprezintă aceste? Erau vibrațiile prin care trecea și erau zonele prin care trecea cu ea. Să nu, în primul rând, energetic, să nu se vadă din afară către interior și din interior către afară. Ea acționează pe stările astea de, a zice, ale tere, pe ploaie, pe noroi, pe... Mhm. Dar visele cu Calogero, ce au fost asta? Uh, a plecat singură să descopere.
să vadă totul, dar vedea pe vibrație ei. Nu se ducea în sus, nu era deasupra să vadă. Intra în energiile respective și dădea și de niște entități. Erau insuflate Surate, aceste da, da, imagini? da, da. Curiozitatea ei, nu curiozitatea ei, dorința ei de a se elibera și de a ieși din... se ducea la prea multe și s-a dus și într-o energie care, ca o păcăleală, aici. Și pe energie și normal că i s-a mâncat energie multă, la greu. Toate informațiile care le-a extras din vizualizările lui Calogero sunt pentru ea prielnice, sunt adevărate. Uh, Ce a extras ea și se selectează ce îi ajută ei și ce nu îi ajută. Le dă la o parte. Mhm. Le-a tras prin filtru Da. ei de... Spune că toată informația e benefică pe toate nivelele, depinde la ce nivel ești. Mhm. Că dacă ești la nivelul respectiv, te duci acolo, ți iei informația, ai făcut un punct de conștientizare și ai plecat mai departe. De-aia rămăsese aici, că aici nu înțelegea niște aspecte de energii. Ce Problemele spui? emoționale pe care le avea ea, care au fost cauzele? Implantul Implantul. de la nivelul inimii, foarte puternic. A fi Forța, propriu, vitalitatea, emoția, deci nu vitalitatea fizică. E o energie foarte puternică în zona asta de emanație. Știi, ca explicație, oamenii blânzi puternici, care din bucurie te duci lângă ei, te simți ca o protecție. Ei, asta era închisă, zona asta. Și de-aia și lipsa de curaj și toate frica genele erau, de a da, se exprima în public, da, da, de a se afla în da. Că văzută. orice gând venea din exterior, indiferent că era bun sau rău, îi rezona în cutia asta și provoca ca o durere și o emoție joasă. Și atunci s-a închis. A intrat mai mult în cutia asta. Frica de control mental. A avut controlul mental? Da, a fost și închisori energetice. Foarte multe. A trăit în zile dintre vieți. A fost luată în închisori energetice. Pe nave și a fost și pe Saturn, văd în închisoarea de pe Pluto. Deci le-a cam experimentat. Dur Are și cu curenți experiențe electrici, dure. da, da. Și forțate acolo. Eu văd o cușcă agățată și stând acolo, fiindcă era rebelă. Adică nu vrea să le urmeze. Era conștientă. Nu vrea să le urmeze linia lor, fiindcă avea capacitatea de a vedea înainte ce vor să facă și mai bine prefera să fie închisă decât să le urmeze, decât să distrugă mai mult. Și de aia, Din ce cauză vorbea mental cu alții? Erau canale de uh, legătură? da, erau foarte multe părți în ea și avea canale cu multe părți care experimentase. Dar cine erau acei cu care... Deci, în mental,
um, entitățile. Da, Entități. entități mentale. Da, entități mentale. Care existau și în alte corpuri. Că însăși mentalul, matrixul este o entitate în sine. Și cu cât este mai legat către mentalele celelalte, entitățile mentale celelalte, e ca un mini computere care comunică între Mhm. ele. Astea sunt entitățile mentale. Acum le Problema, văd. Un problema cu întreg bila, sistem. Deci e un întreg sistem. Am rămas. Un întreg sistem. Acum am terminat. Da. din ce cauză era problema cu bila? Ei foloseau rezidurile. Vreau să purifice rezidurile ei, le impregnau și le, le reintroduceau. Aici văd o mantidă Mantidă. cu care îi arăta. Este Dar mantidă? Era pe linie temporală veche? da. Arată. Uh, O mantidă care făcea experimente, îi scotea dea și disfuncțiile astea puternice. Îi scotea lichid biliar, cred că avea dureri într-o parte în spate. Aici că este un punct energetic care intră energetic cu o siringă lungă prin canalul bilei și îi scotea. Îl arăt și îl arăta chipurile că e murdar și îl purifică, dar ce făceau? Îi puneau virus din ăștia care nu îi primea corpul și de aici era și starea asta de vomă. Îl punea la un aparat din ăsta de mixat și îi injecta un ceva în el, mixa și îi reintroducea în bilă. Îl primea intestinul, văd, și reacționa cam urât. Nu îi plăcea. Fiindcă văd sistemul senzorial care are efectiv legătură cu partea sinelui sufletească. Și vibrațiile astea nu-i plăceau. Ei o pătrundeau aici și produceau ca un reflux. Îi venea să le scoată afară cu stări de vom. Urât de rău. Da, le-a văzut, le-a conștientizat. Sunt Lipsa, conștientizate. mhm. Da. Lipsa totală a libidoului. Implant. Energia mâncată. Tot timpul. Mhm. Mi s-a folosit energie la greu. Și lipsa energiei creatoare, nu? Da, da. Ce putea să folosească, își mai avea doar cu ea să creeze mentalul. Și o ducea toată ce mai are rezervă și o ducea aici în zona vizualizării. Mhm. Uh, da, da, și-o poate trage toată energia. Spun să-și o tragă din timpul ăsta, să nu lase nimic, tot ce s-a creat cu ea să se decreeze. Asta o poate face să decreeze, să-și o adune, să o purifice în totalitate și să-și o repună.
Da, a arătat bila aia mare, care am văzut-o cu energia sexuală și a repus-o în bila aia mare și Mhm. și-a încărcat toată zona energetică și se duce în tot corpul și să încălzesc picioarele. Da. Transpirații nocturne. Care Deci era el cauza mm, lor? plecări în diferite dimensiuni, schimba dimensiunile. Și în momentul când se schimbă foarte multe dimensiuni, văd că sistemul răspunde la stimuli energetici. Și atunci protejează un pic, că e vorba de cordonul, văd cordonul de argint care nu e desfăcut, Mhm. intră tot felul de stimul și atunci e ca o fel de scoate natural în afară rezidurile. Rezidurile Deci, prin da, energetice. transpirație. Da. Câteva Și mai timp, ales că, și mai ales că văd că mergea și în spații mai înalte, în dimensiuni și vibrații mai înalte, făcea urât implantul de la zona asta cervicală care mhm, îi producea disfuncții. Da. câțiva ani în urmă folosea băuturi alcoolice. Din ce cauză? Cine îi insuflau această necesitate? Prin ea văd foarte multă informație de a lor băgată. Deci bera este una dintre băuturile care bagă în ele tot felul de informații. Este o informație, vreau să zic, un lichid programat, da? Da, un lichid programat cu totul. Informații. Da. Dar fumatul Ca un fum. O închidea într-o dimensiune. Să stea. Să nu văd mai multe. Cu fumatul. Că era vorba de starea ei. Dacă era într-o stare bună, nu afecta. Dacă era într-o stare mai vibrație mai joasă, să făcea ca un fum în jurul ei și îți pierdea legăturile energetice cu vibraționale înalte. Scădeau toate. Nu văd în interior că o afecta, cum se spune. Eu văd în exterior că se încerca tot timpul să se construiască și văd o entitate destul de urâtă sus. Are o formă ciudată. Încerca să intre prin vibrația care o crea fumatul. Să mănânce energie, să preia o parte din mâinile, văd că încerca să le preia. Vrea să intre prin țigare mhm. în corp. Dar nu putea. Ce Asta sunt, văd mhm, mhm. imaginea, da. Ce sunt scenariile pe care își, și le făcea, dar nu le putea îndeplini, realiza, Nu, scenariile ei se implementau. îi se implementau, nu erau ale Nu, ei. nu. Era doar dorința ei de libertate, era altceva de a se elibera și a ieși din astea. Alea erau scenariile lor care, Dar ea nu le realiza fiindcă nu era de acord cu ele, nu? da, pentru că vrea să creeze o linie, să accepte o linie dintre toate scenariile astea. Mhm, mhm, Dacă accepta o linie din toate scenariile astea, era foarte bine. Indiferent că nu îi se arăta ca fiind foarte rele. Nu erau atât de... Erau linii frumoase, dar în spate erau scenarii puse de ei. Știi,
vopsi globul frumos. Dacă îl spargi, te intoxici. E o travă. Din ce cauză, în pofida tuturor blocajelor mentale, emoționale, fizice, totuși ea se crede sau se credea importantă? Este o E un amalgam aici. amalgam. Da, în primul rând că îi sclăiau falsa iluzie că este importantă, dar în realitate se vedea și importantă pentru ei. Și când a venit în spațiul ăsta de pe Terra, a venit ca cineva important. Într-o misiune, Da, când, și a fost folosită ca în foarte multe chestii ca lider, adică lider în tot felul de experimente, dar mm, ea era ca un cap de experiment, adică ea era șef. Și îmi vine informația că în 53 de tot felul de experimente de astea. Și ea era șeful. Și atunci, cap de experiment, da, da, de da, cap, cap de laborator, da? da, nu numai de laborator și în experimente sociale văd și faptul cu experiența cu astea cu mi-arată din nou cele două când era în formațiunile astea mai tribale. Ea Mhm. era foarte importantă uh, în, în comunitățile astea. Fiindcă lucra cu plante, lucra cu Era un vindecătoare. lider Deci, spiritual. da, da, ca un lider spiritual. Și de și asta e ca o insuflată, da. Și vine și pe faza că avea și o formă de conștiință, că ea este, știe cine este. Știe cine este, da? Da, și mai este încă un program să fie folosită, adică să-i dea ca un program de, nu salvator, e programul ăsta de a fi folosită în toate sistemele, nu de a se oferi ea ca salvator să salveze totul, de a fi cineva într-un proiect. Este o datorie a ei, un program Da, de da, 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 care un program. o obligă. Uh, Da, fiindcă se crede și e format și este importantă în programul respectiv. Dar Și sunt importante ideile și important e să fie acolo ca să se făptuiască un proiect, program sau să facă o treabă, cum s-ar este zice. legat de ego-ul ei, acest Uh, program care insuflă mm, importanță nu, e de puterea ei. de puterea Ca să, ei. dacă ca și energetic. Ego-ul încercau să influențeze, să-i bage ego-ul reptilianului ca să bată cu el, că de-aia foarte multe bătălii a purtat cu ei în energetic și în fizic, în astral. Uh, Efectiv să bătea cu ei. Bătălii Rebel. da, rebel. Tu îmi dai mie, las că îți dau și o ție. Tu îmi dai în cap, eu îți dau în cap. Eu îți dau de două ori. Tu îmi dai o Da, dată, eu îți dau de două ori. da. Da. Adică nu suporta uh, deja căpătase o repulsie, nu mai suporta să fie Mhm. folosită. Da, Mai este în misiune ea acum? mai este. Acum deja suntem aici în sfera asta la vibrația dimensiunii 8. Deja am ajuns. Nu am Este văzut.
este misiunea doar a ei, misiune Da. proprie. Și-a văzut de aici în jos, așa zis în jos, ca să Mhm. explic cumva, și-a văzut ca sub formă de, așa și le-a construit sub formă de cordoane toate experiențele și le vede de aici și le conștientizează și vede toate formele de a fost folosit programele, ce program s-a folosit, cum misiuni, misionar spune. Deci și le vede tot sistemul ăsta și e conștientă de ele, acum le vede deja ca observator. Și culmea că aici și le deschide și le vede, nu și le deschide din cap sau de aici și le deschide din Mhm. față. Toate. Ca o le are în față informația asta experimentală a universului de aici. Elena, Și, mhm, da, și le privește. Da, întreabă partea subliminală. Mariane își dorește o recalibrare, o re- reamintire a spațiului care se numește sursă primordială. întreabă și în fizică. Vrea să meargă cu noi în sursă primordială. Aici, în energetic, da. Da, fiindcă e conștientă. Da, Dar ea vrea și în i-am, fizic. da, Își i-am dorește. arătat, i-am arătat dimensiunea 7 când Bine, am asta eu arăt. Că în momentul când a zis că vrea să meargă în sursă și că poate să fie liberă și să elibereze, i-am arătat contractele din dimensiunea 7 pe sistemul de 7 și am care o întrebat-o dacă e limitează, da, da? da, da, care îl limitează și am întrebat-o dacă e de acord și a zis că Să fie da, limitată, ori nu. da, nu vrea și merge în fața primului om, își dă jos tot sistemul energetic și electric și din față și din spate, care corespunde universului ăstuia și spune anulez tot contractul și Bine, toate uh, cum îi zice, uh, toate legăturile, da, toate legăturile și le rupe și le desface, îi le pune în față, le arde, a zis că nu vreau să mai fie folosite, le arde și nu mai există. Și ai zice, acum sunt liberă, merge. Da, bine. La 3 urcăm în sursa primordială împreună. 1, 2, 3. Lin pentru a se da, trans, transformările frecvenționale să fie cât se poate de legere pentru ea. Când suntem în sursă, da, mă anunți. da, suntem. Deci în momentul când se dă jos sistemul ăsta de implant pe Mhm. universul ăsta și uh, se recalibrează din nou ființa. Își începe să-și ia ușor, ușor informația și forma originală. Și se ridică mult mai ușor, se ridică energia, se schimbă, Mhm. se deschide, nu mai e ca un univers închis și urcă și e aici. Elena, la 3, adică mai întâi întreabă dacă își dorește o sincronizare cu codurile inițiale din sursă, ale Da, codurilor ei prezente. originale, da.
Bine. La, Vai, ce frumoasă, e ca o formă de mandală cu energie Mhm. albă. Da, La 3 sincronizăm aceste coduri ale ei personale cu codurile inițiale din sursă. 1, 2, 3. totul arde și e cald și încarcă forma asta de mandală. De are emoțiile, de așa emoțională. Era Dar are puternică asta, energia asta albă aurie mhm. și corespunde cu emoționalul în fizic. E ca modele foarte frumos așa, rotundă, ca o sferă. Da, și le Așa, aranjează și le aliniază, se duce până în centru din... Da, așa. Bine. Transformări mai au loc la ea. da, abia de aici încolo zice că începe Mhm. adevăratele transformări. Conform codurilor inițiale din Da, sursă. originale ale ei, inițiale din sursă și originale ale ei și matricea ei, abia de acum. Își dorește acum o informație suplimentară pe care o poate primi de la noi Da, pentru a putea experimenta cât se poate de să aibă grijă, rezultativ. da, Mhm. emoționalul așa îi rămâne puternic, așa este ca ființă, dar să aibă grijă foarte mult să fie atentă pe emoții, să și le recunoască și să nu coboare în vibrație joasă. Prin asta ea se recalibrează pe vibrații înalte și se vindecă. E un proces vindecător, asta spune de aici. Mhm. Așa. Bine. Elena, la 3 ne întoarcem din sursă în aici și acum. 1, 2, 3. Da, da. Așa. Cum arată Mariana? Scanează ADN-ul ei la 3. 1, 2, 3. ADN-ul ei original e o formă o sferică cu modele foarte frumoase, ca o stil floare, știi, se lu- când vezi o formă de cristal Mhm, cu multe, dar nu e ascuțită, e energia ascuțită mhm. și ca și cum pui mâna pe o sferă luminoasă. O Asta mandală? este. Ca o mandală, da, dar nu e colorată, în interior e colorată, în afară are traiectele astea de lumina aia alburie galbenă Mhm. și intră în vârf, e un rotund, iar intră, iar e frumos și intră în interiorul ei. Bine. Intră pe corpul fizic. Care sunt, care este impactul acum asupra corpului fizic? Ce procese se... Multiple. Să stea liniștită. Sunt multe procese, vor fi multiple, fiindcă ea este complexă ca și Mhm. matrice originală și ca și cod. E multiple o să fie. Cum se vor resimți aceste schimbări multiple în fizicul ei pe parcurs, Mișcări prin corp foarte multe. mișcări prin corp, Că s-ar, activitatea energetică, da? da, Transformări, normal, da, alchimizări. da. Și că e vorba de lumina asta care circulă așa pe toate direcțiile și circulă repede și le simte ca mișcări prin corp fizic.
să fie conștientă de ele, că așa e ea. Bine. Elena, la 3, invităm în fața ei pe fiica Irina. 1, 2, 3. Da, S-a prezentat. da. Cum o vizualizezi? Mm. E ținută E în spate, ținută. da, are ca o coardă, a venit cam forțat, adică n-a ieșit din sistemul karmic. Asta vrea să-mi Mhm. explică, îmi explică. Nu a ieșit din sistemul karmic. Știe tot, dar n-a ieșit din el. Urmează etape. Vizualizează. Este ceva noduri karmice între ea și mama ei? Aici și acum nu mai sunt. Nu mai sunt. Nu. Aici și acum nu. Dar Da, linii genetice, experiențe multiple. Uh, Mariana spune că au fost 36 de experiențe. împreună. Da. Dar sunt sau au fost niște experiențe de o parte sau de două Nu, au părți fost diferite, împreună foarte mulți ca parteneri au fost. parteneri. Au fost Uh, și dușmani? nu, Nu. părți adverse n-au fost. De ce? Că le trebuia împreună să fie folosite, că de erau două energii puternice. Dar Și această mai bine, idee ca de confruntare, de unde vine ea? sunt două energii puternice. Două energii puternice și două entități erau în spate. Deci era o energie de confruntare, dar și de iubire puternică. Deci, Așa mergi de dragă că te-aș lovi, da, da, câteodată mă enervez și te-aș da, de ce îmi strivi în faci asta? Da, îmbrățișarele da, mele, da? da, și de ce îmi faci asta? Eu nu vreau asta, eu vreau să fac asta. Sunt două energii puternice Două care energii puternice care vor să manifeste. da, fluctuează, da. Mhm. Unul mai mult, altul mai puțin, nu vrea să fie cealaltă, nu vrea să fie. Eu văd energia din trecut, vrea să fie posedată una de alta. Adică una să fie ele egal și una când se sălta mai mult și încerca să Sau sunt domine. provocate de către Da, entitățile care sunt bine, pentru a nu eu, putea conlucra da, armonios. bine, eu vorbesc de sistemul karmic, Mhm. că aici erau entitățile în spate, dar când cealaltă era mai mult, ă, cealaltă făcea urât. Dar iubire foarte multă, adică iubire, respect. uh, Sunt două energii care se cunosc între ele. Spune-i, Mariane, să formeze din vibrația sursei primordiale o sferă energetică. 1, 2, 3. Să informeze această sferă cu rezultatele acestei purificări ale ei, Da, de asemenea de toate informația care ea o socoate foarte utilă pentru fiica ei, de da. asemenea o informează cu dragoste, cu bucurie, cu pace și să-i ofere această sferă fiicei sale. Oricum o vede în forma ei originală și e cu ochii mari și e Mhm. din dorința de a fi așa, de a Mhm. ajunge liberă. Se Da, schimbă careva. da. Și informația, da, o primește tetate direct brusc. E impregnată în ea, o primește în ea peste tot. Mhm. Și începe să se desfacă aici, ca firele de elastic să se rupă, Mhm. coarda de la mijloc care o ținea în spate. Blocaje, da? Da, de, de sistemul karmic, matrixului. Așa.
La Da, 3 își i-a rămas bun de la fiica ei și poate pleca. au 1. lăsat o stare de fericire la cu alta împreună. Minunat. Da, Dacă știa iubi, de ce nu? Da? da, La 3 poate pleca 1, 2, 3. Așa. La 3 da, invităm în fața ei pe soțul Gavril. 1, 2, 3. Cum îl vizualizezi? e, e într-o ceață Într-o ceață. cenușie. Ce reprezintă La această nivelul ceață? feței și al, nu știu, consum alcool. Ca Nu. asta e ca o ceață în față, puternică și e toxică. La nivelul de aici. Mă uit deasupra. Din ce cauză este relațiile cu disonanță între Dar ei? ideea nu punește informația. Îi văd și dacă mă apropii, e toxică, mă râcăie în Ce față. provoacă această ceață gri? E implant dinăuntru pe toată zona și nu vede, nu aude, nu percepe, nu înțelege. Își urmează tiparele care le are fixe în creier. Este aceleași entități care erau în Nu, sunt aici sunt entități altele. mai aici sunt entități joase, sunt entități draconiene. Sunt Vibrațională sau alte calități, da, Da, la da, el. da, da, Din cauza asta și disonanța. da. Și nu înțelege și nu primește că mentalul îl văd ca un zigzag, așa, pe tipare fixe, adică aceeași trasee. Lucrurile le face mecanic. Asta este provocată de aceste entități sau este... Da, și e voalul, și ceața Mhm, și mhm. voalul de sus până aici. Spune-i părți subliminale ale Și nu e Măriei. tot în corp. De ani nu e hrănit, nu e um, energizată zonele de sus. Nu vorbesc de partea fizică, e bine, dar nu stă toată. Din cauza voalului și aburului ăstuia toxic din față, ea stă aici în spate. Are suflet, Da, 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 stă în spate. Nu poate să stea în corp în totalitate. fiindcă corpul nu-i poate... Nu, are vibrația roasă și are tiparele astea Mhm, mhm, rigide care nu le alimentează, sunt ale entității și alimentează doar sistemul care își folosește corpul. mhm. Dar nici nu are o conștiință așa, să zic că poate primi. A rămas rigidizată într-un sistem care vrea de experimentare. Că eu văd ca o lumină și ca o bară de asta care e închisă și nu se mișcă și nu se desface. Expulzează ca să devină conștient. Spune părții subliminale al lui Mariana să formeze o sferă energetică din vibrația surse primordiale la 3, 1, 2, 3, Da, așa. eu O pun în inf- spate, poate da prin față. Mhm. Să o informeze cu rezultatele din această purificare. E prea grea pentru ea. A E, zis e că e prea grea grea. pentru ea. A zis.
dar și-o ține. Că i-a dat informații la greu, i-a pus în ea. Adică încărcată. Ai cum ai Dar, lua o dar o sferă de aia de păstrează, nu? metal, da, da. Ca știi, când luăm o bilă de metal de aia grea și abia o ținem să... Mhm. Cum? La 3 ne luăm rămas bun de la ei și poate pleca. Da, 1, 2, 3. Acum invităm în fața Mariane pe Bogdan, nepotul ei. 1, 2, 3. S-a prezentat. da. Cum Între arată? când sistemul AI, Prin sistemul, da, ecosistemul AI a adus cu el întreagă uh, structură, da? da, de sistem AI. A Da, e fost generația, capturat. da, neapărat capturat. Înlocuite abilitățile cu sistemele AI, adică i-a deturnat printr-un, nu neapărat prin implant, eu văd lichid, că a schimbat vibrația, văd în cap lichidul ăla. I-a schimbat vibrația și nu se mai duce către forma asta de căutare reală, ci se Mhm, duce către căutarea AI-ului. mhm. E, și e zona din față. E și cealaltă, dar e deja în lateral spate. Către asta e acum și e ca o perete formată între ei. Și e în partea asta la altă. A deocamdată lăsat-o la o parte. Nu e dusă cu totul, dar a lăsat-o la o parte. A zis că acum mai vrea să experimenteze asta. Dar Visualizează. într-adevăr, da. Dar într-adevăr a avut momentul când ai s-a pus asta, ca lichidul ăsta a fost luat. Lichidul Îmi ăsta ce vine a fost? Vaccinare? Ce a fost? vaccinare și e luat pe... E, e și rău la gust. Îmi vine în gură gustul la metalic. Mhm. A fost băgat în copil prin seringi mari. Elena, care este legătura dintre Mariana și Bogdan? Această Da, au venit împreună. au venit împreună. Da, El și nu din prima, de pe experiența de pe Sirius. Au avut experiențe pe Sirius, de el, acolo au venit aduse. el a avut un punct de bifurcare care l-a Eh, despărțit de Mariana. Nu, ei au venit, a experimentat și acolo și au venit împreună de pe Sirius, a doua oară, când au venit, nu au venit din Andromeda amândoi, au venit de pe Sirius, acolo au experiențe. Dar ei, original, au avut experiențe pe Andromeda, Mhm. dar nu au venit împreună, s-au regăsit pe S-au experiența regăsit. da, experiența de pe Sirius. Bine, îi spui, Mariane, să formezi o sferă energetică din vibrația sursei primordiale. 1, 2, 3. O informează cu toate rezultatele din această purificare a ei. De asemenea, o informează cu toată informația pe care o socoate ea prielnică pentru el. O informează cu dragoste, cu bucurie, cu pace și Cu protecție, cu protecție. Elena, da, mergem împreună cu Mariana pe da. linia temporară a Marianei la acel moment când este legătura cu el maximală. Maximală, În Andromeda. da, la 3.
1, 2, 3. Suntem acolo? Da. E o Spune întreagă Mariane să-i structură. ofere această sferă Da, pentru el, da, o ia, da, o asimilează, da. Da, e conștient. e conștient. Da, e o conștiință totală. I-a Mm, predat experiențele din viitor, mm, adică de pe linia care urmează să o mhm, facă. Ea a plecat mai înainte. mhm. La 3 și-a rămas bun de la el și suntem aici și acum. 1, 2, 3. Observă, s-a schimbat ceva în câmpul lui Bogdan în acest moment, când ne-am întors. A devenit conștient, știa și înainte, dar începe să-și dea la o parte puțin câte puțin lichidul ăsta. Mhm. Să și-l Observ. ducă, e ca și cum bea ceva energetic și lichidul ăsta se elimină. Mhm. Observă cum se simte atitudinea lui în acest moment față de Mariana. Îi mulțumește. Îi mulțumește. Știa, într-o Știa. formă sau alta, că de acolo din Andromeda ei și-au propus care au plecat și să se reîntâlnească, Se susține, nu? îți susțină și să se reîntoarcă, dar nu neapărat de unde au plecat, că sunt conștienți. Văd de aici, eu sunt în față, în Andromeda, în fața și sunt conștienți că vor fi experiențe diferite și nu se vor mai întoarce în același loc. Vor pleca și tot își integrează experiențele. Deci aveau Mhm. conștiință, e conștiință de 7 aici. Bine, la 3. 7,8. La Da. 3 și au rămas bun și el poate pleca. 1, 2, 3. Ah, Așa. Elena, care este cauza ezoterică a relațiilor slabe între Mariana și bani, cu fluxul abundenței sale? nu avea loc în cerea Nu avea loc. și nu era conectat la abundența ei. Observăm ea ceva schimbări au avut loc? Cum să nu? Cum să Fiindcă nu, da? e întreagă, dar e un întreg proces de conștientizare și de atragere, Mhm, conștientă a fluxului abundenței benefice pe financiare. Transformă energia în energie financiară, în energia banului, energie benefică și mai e o chestie care o văd. Nu vrea refuza, fiind rebelă, refuza veniturile din astral care îi aduceau mai mult datorie karmică. mhm, mhm. Mai Dar văd că era și le refuza, nu vroia conștient să le... Dar acum își construiește ea energia asta și o transformă în energia banilor. observă care este energia, nivelul energetic a energiei creatoare, sexuale, la Mariana, acum, Acum și-o are 100%, dar, 100%. dar o va folosi și o folosește numai ca energie creatoare. Deci, Și este conștientă de noi tot văd, ce face. da, de tot ce face, fiindcă are o chestie, nu va vrea să o transforme în energie sexuală, fiindcă e de ce?
pentru că partenerul e prins karmic Mhm. și e ca o conștiință, nu ca o pedeapsă sau ceva, sau repulsie, sau nu, e conștient. Este foarte bine când este conștientă. Ea Da, este cea care ia decizia. da, Ea își creează. da, și o știa și dinainte, ca și cu banii. Nu vroia de multe ori să-i fie folosită energia. Mhm. Și ca o închideaș, așa avea implantul în spate, mai avea și pe dracu în față, cocktailul perfect. Și pe tața în spate și Da, cei doi da, pitici gri din da, părți. da, și plantul ăla aici pe punctul energetic al energiei sexuale, plăcuța care am zis de ea, cocktailul perfect și atunci nu, mai bine nu. Mai bine nu. Elena, mergem la 3 sau mai bine îmi spui la 3 care este timpul de transformare, de alchimizare. Puternic de primă fază este 3 luni. 3 luni. 2 săptămâni este puternic, care Puternic. nu înțelege, nu înțelege mental și ușor, ușor se diluează și începe să înțeleagă fiecare aspect, fiecare etapă care a trecut-o. Că este o energie puternică, ca și matrice transformă energia asta emoțională, rezonantă emoțională și să devină conștiență de ea și să fie o putere, o forță, nu o distrugere. Care sunt abilitățile ei legate de al treilea ochi? Oricum vede, Vede. numai să se lasă liberă. Nu i-a fost închis niciodată. Chiar dacă au avut ăștia orice preț să-i le închidă, n-a fost niciodată închis. Mhm. Uh, Comunicarea. Să învețe să-și deschidă comunicarea mai mult. E o Să nu aibă energie. frică de a Da, fi da. observată, văzută, E o energie îndrăgită, nu? puternică. Da. Să transmită iubire și vibrație înaltă. Asta deschide în celălalt vibrația care o are, o transmite ea emoțional puternică și cum zici, candoare și mai este empatie. Când deschide din ea, deschide în ceilalți și au loc... Îi molipsește cu Da, da, empatie pe da, toți, da? da, e ca da, o empatie care emană multă energie. Eu văd emanând multă energie. Hai să zicem în fizic, îi spunem forță și putere, dar emană multă energie. Energia asta galbenă, alburie. Mhm. Elena, mergem la 3 pe linia temporală a Marianei la distanța de o jumătate de an în viitor. 1, 2, 3. O Uh, vi Cum o da, vizualizezi pe Mariana? stând pe același fotoliu cu ea, cu o sferă din față și plecând, își stă tot mai mult cu ea. Îi plac energiile în care e, energia care o are și să stă tot mai mult cu ea și abia acum începe să înțeleagă energia asta.
și relațiile se îmbunătățesc fiindcă emană energia ei și atunci li se, li se îmbunătățesc relațiile și văd în jurul ei lumină. Asta îmi spune că e ca un confort care Și l-a creat, nu? creat, da. Asta înseamnă că și confortul financiar începe să se echilibreze. Bine, la De când 3 ea de ea. Da. suntem aici și acum. 1, 2, 3.